Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Răsadurile noastre au fost deja transplantate în grădină și acum ele se acomodează, se aclimatizează și se obișnuiesc cu condiții noi. Iar noi trebuie să le îngrijim în așa fel încât ele să simtă cât mai puțin acest stres și să continue să crească, să se dezvolte și să intre în fază generativă, adică să înceapă să înflorească și să formeze fructe. În această perioadă primesc multe întrebări legate de primele tratamente pe care ar trebui să le efectuăm și primele fertilizări. Despre aceste lucruri vom vorbi astăzi și veți vedea ce avem de făcut imediat după transplantarea răsadurilor. Dar înainte să trecem la acest subiect, puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel, alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Iar noi începem. Și aș vrea să încep cu primele probleme care deja apar la unele răsaduri, adică la unii grădinari. Primesc foarte multe întrebări în această perioadă, însoțite de fotografii. Și din aceste fotografii se văd clar primele probleme care apar în această perioadă și am un video dedicat acestui subiect, vă las linkul în descriere. Acest video se numește Primele probleme care pot apărea imediat după transplantarea răsadurilor în grădină, iar astăzi aș vrea să vorbesc pe scurt despre două probleme și aceste probleme sunt cele mai populare. Și prima problemă este legată de apariția petelor de culoare alb-gălbuie pe frunzele răsadurilor imediat după transplantare. Acele pete sunt uscate, adică acele porțiuni ale frunzelor care au această culoare sunt uscate și arată ca hârtia. Mulți grădinari consideră că este o boală și întreabă cu ce să stropească plantele ca să le trateze. Însă nu trebuie să le stropiți cu niciun tratament, nu trebuie să aplicați niciun tratament. În cazul acesta este vorba de arsuri solare. Partea bună este că arsurile solare nu se transmit de la o plantă la altă, iar partea proastă este că acele frunze care au fost afectate nu se vor reface niciodată, așa vor rămâne. Și de noi depinde dacă noile frunze care vor apărea vor fi sănătoase și verzi. De ce apar aceste arsuri solare? Am mai vorbit și în alte video, dar acum vă spun pe scurt. Aceste arsuri solare apar la acele răsaduri care nu au fost pregătite pentru transplantare, adică ele nu au fost călite. Despre călire și pregătire răsadurilor de asemenea am mai vorbit într-un alt video, dar dacă nu se efectuează această procedură, iată, acestea sunt rezultate. A doua problemă este atunci când după transplantarea răsadurilor, frunzele acestora încep să se îngălbenească sau să se coloreze în mov. Acest lucru este legat de nerespectarea momentului transplantării. Prima condiție este ca plantele, ca răsadurile să fie pregătite de transplantare, aici vorbim de vârsta acestora. A doua condiție este temperatura aerului și a treia condiție este temperatura solului. Și dacă primele două condiții au fost respectate, iar a treia condiție, adică temperatura solului, nu a fost respectată, acestea pot fi rezultate. Atunci când solul este rece, planta nu se mai hrănește, se opresc sau încetinesc procesele din interiorul acesteia și atunci frunzele încep să se îngălbenească sau încep să cadă în unele cazuri atunci când solul nu se încălzește o perioadă mai lungă de timp sau când solul este foarte rece. Mai ales această cădere a frunzelor se poate observa la ardei, iar la roșii, de exemplu, putem observa colorare în mov a frunzelor. Toate aceste probleme pot trece atunci când solul se încălzește. În perioada în care solul este rece, putem interveni cu orice fertilizant. Dacă intervenim radicular, atunci planta nu va fi în stare să consume aceste micro și macroelemente și veți munci degeaba. De aceea v-am spus, respectăm temperatura solului. Iată aceste două probleme despre care am vrut să vorbesc astăzi. Celelalte probleme le găsiți în acel video dacă intrați pe linkul pe care vi-l las în descrierea acestui video. Și iată că am ajuns la perioada noastră, imediat după transplantare, ce avem de făcut cu răsadurile noastre, care, iată, deja sunt la noile lor case. În această perioadă putem deja să începem să aplicăm primele tratamente preventive. Dar am fost de foarte multe ori întrebată ce
tratamente putem să aplicăm și când este momentul potrivit ca să aplicăm primul tratament. Primele tratamente pe care le putem aplica în această perioadă pot fi pe bază de tricoderma. Cei care nu știu, tricoderma este o microciupercă care, 1, ne protejează plantele împotriva bolilor și 2, ajută la accelerarea descompunerii resturilor vegetale. Iată, aceste două roluri joacă o singură această ciupercă. Și cum se poate folosi tricoderma? Biopreparatele pe bază de tricoderma se pot găsi sub formă lichidă sau sub formă de praf. Indiferent de formă pe care o găsiți dumneavoastră, întotdeauna trebuie să citiți instrucțiunile de pe ambalaj. De foarte multe ori sunt întrebată dacă folosesc tricoderma, cum pregătesc soluția de lucru. În primul rând, dacă nu știu ce preparat ați cumpărat dumneavoastră, cine este producătorul, cum se numește acest preparat, nu am cum să vă răspund corect la această întrebare. Întotdeauna când cumpărați un produs, un preparat, citiți instrucțiunile de pe ambalaj și vedeți acolo ce scrie. Cum se aplică tricoderma? Biopreparatele pe bază de tricoderma. Biopreparatele pe bază de tricoderma se pot aplica atât foliar cât și radicular. În această perioadă, la începutul sezonului, se recomandă aplicarea atât foliar cât și radicular în același timp. Sau cel mai bine putem să pregătim o soluție de lucru și facem duș plantelor noastre în așa fel încât să se ude, adică să fie tratate și plantele, dar și solul. Și așa plantele vor fi protejate, tricoderma se va caza frumos în solul nostru, se va simți bine acolo dacă noi îi vom crea condiții potrivite. Adică condiția este ca solul să fie umed în permanență. Atunci toate microorganismele se simt bine atunci când umiditatea există în sol. Și important este oricum și pentru plante, atât pentru plante cât și pentru microorganisme, nu este bine atunci când solul se usucă. Și de aceea deja putem să începem să mulțim. Iată, am trecut la a doua întrebare. De când începem să mulțim plantele noastre? Plantele deja se pot mulți în această perioadă, solul s-a încălzit, afară este destul de cald și dacă nu vom începe să mulțim plantele noastre, atunci solul se va usca și va crăpa. Chiar dacă la noi plouă destul de des, totuși în timpul zilei soarele este destul de puternic și solul se poate usca. Și acest lucru nu este bun pentru că se va forma crustă și vor apărea alte probleme. Pentru cei care nu știu ce înseamnă mulcire, mulcire înseamnă acoperirea solului cu orice tip de material. Iar pe noi ne interesează mulcirea organică, adică acoperirea solului cu materiale organice. Mulți grădinari m-au întrebat în această perioadă de unde ei pot găsi mulci, adică de unde se găsesc acele materiale care pot fi folosite ca mulci. În primul rând, să nu uităm că deja suntem aproape în luna iunie și peste tot, pe câmp sau la vecini sau chiar la noi, există deja multe buruieni. În primul rând, dacă aveți buruieni, dacă aveți de unde să faceți rost de buruieni, să vă bucurați. Luați buruienile și acoperiți solul cu aceste buruieni. A doua variantă, puteți să faceți rost de paie. Iată, eu am paie, mă bucur foarte mult și urmează să le folosesc în grădină. Următoarea variantă este să folosim fân, frunze uscate, rumeguș sau toate aceste materiale amestecate între ele și folosite pentru acoperirea solului. Indiferent ce material organic veți folosi, să știți că veți face bine pentru că solul trebuie acoperit. Și mai mult de atât, dacă acoperiți solul cu mulci, puteți imediat după mulcire să aplicați biopreparate pe bază de tricoderma și în același timp să o cazați în mulci și ea se va caza și în mulci și în sol. Și acest lucru este nemaipomenit pentru că tricoderma se simte bine acolo unde există materie organică pe care ea o poate transforma în compost. Direct la noi pe straturi. Este un lucru nemaipomenit de bun. Și iată că am ajuns la fertilizări. Cu ce putem fertiliza răsadurile noastre în această perioadă când ele deja sunt transplantate și au nevoie de primele fertilizări ca să fie mai sănătoase. Cu siguranță, în prima perioadă a vegetației, orice plantă are nevoie de azot și cel mai bun fertilizant pe bază de azot, natural, ecologic și care nu costă nimic, este macerat. Maceratele pot fi din
diferite plante, sunt macerate din urzici, sunt macerate din mix de plante sau pot fi macerate din găinați sau bălegar. Orice variantă veți alege dumneavoastră, să știți că procedați foarte bine. Cum se face un macerat din mix de plante, am un video, găsiți acolo toate detaliile și vă las linkul în descriere, puteți să vă uitați mai târziu, iar acum pe scurt, atunci când facem macerate din buruieni, de exemplu din iarbă cosită, din iarbă de gazon sau din alte plante, orice plantă este bună pentru macerat, mai puțin acele plante care sunt alelopate, de exemplu nu folosim secară, nu folosim frunze verzi de nuc sau nu folosim acele plante care pot provoca alergii sau acele plante care sunt otrăvitoare. În rest, se poate folosi orice plantă pentru macerate. Luăm un vas, putem folosi un butoi sau o găleată în funcție de cât de mult macerat veți folosi dumneavoastră și umplem acest vas cu 3 sferturi cu resturi vegetale, da, cu această iarbă sau buruieni ce aveți dumneavoastră. Pe urmă umplem cu apă până sus, lăsând vreo 10 cm până sus, pentru că va începe acea reacție și va face spumă multă, să nu dea pe afară, și amestecăm în fiecare zi cu ajutorul, de exemplu, eu folosesc un băț din lemn, pentru că nu se recomandă folosirea materialelor metalice, de exemplu, pentru pregătirea acestui macerat. Și atunci, peste 7 sau 10 zile, maceratul va fi gata atunci când această spumă scade. Veți observa și dumneavoastră, dar cu condiția ca să amestecați în fiecare zi, măcar o dată pe zi, maceratele dumneavoastră. Și atunci folosiți. Maceratele se pot folosi atât radicular cât și foliar. Dacă doriți să le folosiți foliar, adică să vă stropiți plantele cu macerate, folosiți jumătate de litru de macerat la 10 litri de apă. Strecurați bine, vă umpleți vermorelul și puteți să vă stropiți absolut toate plantele. Nu se stropesc acele plante care au vegetație scurtă. Aici vorbim de salată verde, ridichi, mărar și alte plante pe care le consumăm primăvară de vreme. De multe ori am fost întrebată dacă trebuie sau nu trebuie să folosim macerate la astfel de plante. Nu, acele plante care au vegetație scurtă și acele plante care sunt verdețuri, cum le spunem noi, acolo nu este nevoie să folosim macerate. Iar dacă dorim să folosim macerate radicular, atunci adăugăm 1 litru de macerat la 10 litri de apă, amestecăm bine și udăm plantele noastre la rădăcină a câte 1 litru per plantă. Și cu o singură condiție, ca solul să fie umed. Ori alegem un moment imediat după ploaie sau udăm bine plantele noastre și pe urmă aplicăm macerate. Iată, este foarte simplu și iată, sigur că vreau să răspund și la o întrebare pe care o primesc din ce în ce mai mult, nu știu de ce apare această întrebare, ce perioadă se poate păstra un macerat, adică dacă putem folosi, de exemplu, macerate de anul trecut sau dacă facem acum mai mult macerat și putem să-l folosim pe parcursul întregii veri. Răspunsul este că maceratele se pot păstra maxim 5-7 până la 10 zile. Nu este nevoie să le păstrăm mai mult, pentru că ele nu vor dăuna plantelor, să nu credeți acest lucru, doar că ele își vor mai pierde din aceste proprietăți și nu vor fi atât de puternice pentru plantele noastre. Și atunci va trebui totuși să faceți alte macerate și faceți așa o cantitate de care veți avea nevoie. Dacă aveți nevoie de 100 de litri dacă aveți 100 de plante pe care trebuie să le udați cu soluție cu macerate, atunci vă faceți un calcul. Dacă 100 de litri folosiți, de exemplu, 10 litri de macerat, iată, veți avea nevoie de 10 litri de macerat și mai mult nu. Ce facem? O altă întrebare legată de macerate. Ce facem cu acea masă verde care rămâne după ce am folosit maceratul? Acea masă verde se poate folosi la mulcirea straturilor, această masă verde se poate folosi la compost sau o putem lăsa în acel vas în care a fost ea. Umplem vasul cu următoarea tură, adică punem alte plante pentru următorul macerat și le lăsăm acolo. Și așa maceratul, al doilea macerat, se va pregăti mai repede decât primul, pentru că acolo deja vor fi acele bacterii care răspund de aceste procese care se petrec în maceratul nostru. Iată,
cum se poate proceda și iată că sper că v-am răspuns la aceste întrebări pe care le-am tot primit din partea dumneavoastră. Așa că dacă e vorba de macerat, să nu ne zgârcim, să nu credem că se termină iarbă în jurul nostru. Slavă Domnului, putem găsi și avem de unde să găsim iarbă, buruieni, iarbă cosită de gazon, urzici, tătăneasă și așa mai departe. Iată altă întrebare, dacă putem amesteca diferite plante și cum putem să ne dăm seama care plante se combină și care nu se combină. Se combină orice fel de plante, așa cum am spus mai devreme. Important este să nu folosim acele plante care ne pot provoca alergii, care nu sunt otrăvitoare sau care nu sunt alelopate. În rest, le puteți amesteca oricum doriți dumneavoastră. Dar să știți că în funcție de acele ierburi acele plante pe care le folosiți la macerate, depinde și compoziția chimică, minerală, adică a maceratului dumneavoastră. Dacă folosiți multe urzici, atunci să știți că maceratul dumneavoastră va fi foarte bogat în azot, în fier, în alte, de exemplu, în siliciu, magneziu și alte micro și macroelemente. Dacă folosiți păpădii sau tătăneasă, atunci maceratul dumneavoastră va fi foarte bogat în potasiu și acesta se poate folosi în a doua jumătate a verii, atunci când deja plantele noastre fructifică. Sau dacă folosiți anumite plante, de exemplu dacă folosiți rostopască sau alte plante care sunt foarte bune, care au un rol insecticid, atunci ele vor proteja plantele noastre împotriva insectelor. Și așa puteți să vă faceți un mix de plante care va putea să vă protejeze de asemenea plantele împotriva insectelor și să le și fertilizeze în același timp. Și trebuie să știm că atunci când folosim maceratele noastre, noi nu doar hrănim plantele, ci și solul. Și solul devine mai fertil, activitatea biologică în acesta crește, pentru că acele microorganisme care se află în sol abia așteaptă să mănânce ceva bun și gustos și iată venim noi cu aceste macerate și toată lumea este fericită, iar plantele ne vor mulțumi cu recolte bogate. Și trebuie să știm că acei fertilizanți care se folosesc foliar, ei sunt cu efect instant. Adică astăzi am stropit plantele noastre cu un fertilizant și să știți că efectul se poate vedea chiar și a doua zi. Dar atunci când folosim, de exemplu, îngrășăminte pe care le incorporăm în sol, ele au un efect prelungit. Și în acest sens putem folosi, dacă nu ați reușit să folosiți compost sau vermicompost la plantarea răsadurilor dumneavoastră, puteți acum, în această perioadă, să vă mulciți plantele cu compost sau vermicompost și pe urmă, peste acestea, puteți să adăugați un mulci, da, din diverse materiale organice despre care am vorbit mai devreme. Și așa, acesta va intra încet, încet în sol și va hrăni de asemenea plantele noastre, dar efectul acestora va fi unul prelungit. Și așa, plantele noastre vor fi sănătoase și bine hrănite și pregătite pentru fructificare. Dragi prieteni, sper că am reușit să răspund la întrebările dumneavoastră. Acum știți ce aveți de făcut în această perioadă. Vom mai reveni la aceste subiecte legate de fertilizări și tratamente, dar trebuie să știți că cu asta începeți. Dacă în această perioadă ați observat invazia dăunătorilor, de exemplu dacă aveți afide, prima dată nu vă grăbiți să stropiți plantele cu preparate cu insecticide. Uitați-vă foarte bine, dacă găsiți buburuze pe plantele dumneavoastră, puteți să stați liniștiți. Iată, am văzut deja la cineva că sunt larve de buburuze. Știați că larvele buburuzelor sunt în stare să mănânce până la 500 de afide pe zi? Iată, dacă știți acum acest lucru, veți fi mai atenți la buburuze și la larvele acestora. Și pe lângă buburuze sunt cu siguranță și alte insecte despre care am vorbit într-un video care se numește Insecte benefice din grădinile noastre. Dacă vă interesează, puteți să vă uitați mai târziu, vă las linkul. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Abonați-vă la canalul meu dacă nu ați reușit să o faceți până acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!